Întotdeauna mi-a plăcut să călătoresc, doar că Viorel găsea mii de motive că nu avem mașina potrivită pentru o distanță mai lungă. De data asta Viorel nu va avea încotro, așa că visurile mele cred să prindă culoare de azi înainte. Până la această mașină, noi am optat tot pentru modelul Toyota și nu am rămas dezamăgiți, de aceea continuăm cu Toyota, doar că odată cu anii ce avansăm, ne dorim și noi o mașină mai calitativă, de aceea am optat pentru Toyota RAV4. Visurile devin realitate. Important să le ai aceste visuri. Și să crezi.